Bună! Bună! V-ar deranja dacă v-aș pune 37 de întrebări cât timp vă plimbați pe aici prin parc? Nu. 37. Care e ultimul lucru la care v-ați gândit înainte să adormiți? Sex. Pentru că Care e ultimul lucru la care v-ați gândit în dimineața asta? să mănânc. Să-mi beau cafea. Primul lucru pe care îl faceți în fiecare dimineață? Mă spăl pe dinți. Da. Când ați mințit ultima dată? Acum. Ieri. Cucu nu se spală pe dinți. Cui ați trimis ultimul mesaj? Mamei mele. Uicuza. Ce v-a făcut fericiți în ultima vreme? Să mănânc mai mult, ca de obicei. Vreau să mă îngraș. Reacția publicului când aveam spectacol. Pizza preferată? Poate stagion. Hawaiiană. Aroma de înghețată preferată? Cu ciocolată. Cocolată. Vanile sau kiwi? Ciocolată sau vanilie? Ciocolată. Vanile. Vodka sau tequila? Ăsta tequila, eu vodka. Da. Este 3 dimineața într-o sâmbătă. Așa. Ce mâncați? Pizza. Pizza. Și-ți dau pizza mea de la 3 din... Sau shawarma. Filmul preferat? Închisoarea îngerilor. Bunul inel. Actrița preferată? Angelina Jolie. Place mult de ea. Nicole Sherry. Da. Dacă viața voastră ar fi un film, cum s-ar numi? Viața mea ar fi un film. Asta ar fi titlul. Cucus live. Ce vrei să fie internațional? Da, frate. Melodia care vă descrie cel mai bine viața amoroasă? Și aș mai bea un paharel. Pușca și beau alat. Am o relație cu un pahar, nu de așa. 3 obiecte pe care le-ați luat pe o insulă pustie? Țigări, brichetă și o femeie dacă e trecută la capitolul obiecte. Dacă nu e la capitolul... Țigări, alcool și o fată. Dacă mori, măcar să nu mori de plictiseală sau singurătate, mori de ceva. Da, un bici. Colaborarea preferată? Radio Zoo. Da, Zoo. Cu cine v-ați dori o colaborare în viitor? Ca și trust cu HBO și ca și persoană cu mama lui Cucu. E o femeie foarte tare. Da. Subscriu. Cover-ul preferat? S-a umplut de bulangii. Lasă sticla în pace. De la noi? Da. Da, îi cunoaștem noi. Da. Da, cel mai solicitant. Sunt un chicios. Da, sunt eficace. Da. Ce cuvânt descrie cel mai bine fenomenul noaptea târziu? Muncă. Muncă și muncă. Descrieți-vă stilul în 3 cuvinte. Stilul vestimentar sau stilul noaptea târziu? Stilul noaptea târziu. Noaptea târziu e amuzant, educațional și caterincos. E același lucru, da? Blonde, brunete sau roșcate? Toate. Toate. Toate femeile să vină la mine. Noapte sau zi? Noaptea târziu, clar. 3 avantaje în a fi vlogger? Ești cunoscut, primești feedback imediat de la oameni și foarte mulți prieteni. Și foarte multe fete. Foarte multe fete. Da. 3 dezavantaje. Nu e chiar, da. E somn, oboseală și faptul că nu mai prea ai viață privată. Da, noi viață privată. Am zis mai mult de 3, dar e ok. Noi suntem plângăcioși. Ce ați fi vrut să știți înainte de a vă apuca de vlogging? Cât este de muncă? Da, și cât de puțin o să dormi, de fapt. Care e cea mai tare parte în a fi recunoscut în public? Cea mai tare parte e... nu știu. Uite, putem să luăm loc pe banca asta? Până mă gândesc în cea mai tare parte. Cred că e reacția lor, că asta e. De fapt, când te recunosc cu oamenii, îți dai seama că ai făcut ceva bine sau rău. Da, nu e bine, dar nu e. Dacă ați fi președinți pentru o zi, ce ați face? Aș legaliza prostituția. Tu ești cu legalizarea? Păi oricum e prostituția, așa că mai bine din bani și la bugetul statului. Credeți în horoscop? Da, mai ales că mă întâlnesc cu o fată. Ce zodii sunteți? Fecioară. Leu. Ce visați să deveniți când erați mici? Multe chestii, da. Karatist, polițist, luptător, fotbalist. Pompier. Da. Dacă ați fi oricine pentru o zi, cine ați fi? Mama. Obama. Ce vă place în București? Nimic. N-am. Parcul ăsta, de exemplu. Cea mai frumoasă amintire? Când l-am cunoscut pe Cucu. Glumesc, nu. La biliard, nu. Cea mai frumoasă amintire pentru mine e momentul ăla când am realizat că noaptea târziu începe să prinde succes, dar a fost momentul când am și realizat chestia asta, că el a avut succes din prima. Să fim aroganți. Sunteți pregătiți pentru ultima întrebare? Suntem foarte. Ce faceți după? Mergem să bem o cafea? Ne dai și nouă numărul tău de telefon? Da,
Mulțumim frumos! Și noi vă mulțumim. Vă pupăm!